Cred că pe mine m-ar ajuta un sfat despre machiajul la o anumită vârstă, ca să spun așa. Ok. Când ne apropiem de pragul de blefaroplastie Ok. și când plapele încep să cadă și când te apropii de 50 Simți înainte? și ai nevoie de un restart, ca să spun așa, Mhm, pentru că mhm, nimic din ce funcționa înainte nu se mai aplică, mhm. forma feței modificându-se destul de mult. Cum am putea să facem un machiaj care să nu se strângă în momentul Mhm. când pleoapele se lasă și mă refer în special la zona de carafardă. Ok. Uh, eu când am o zi mai unde nu-mi place fața, da, și am nevoie de un machiaj care să mă ajute în timp îndelungat și îl folosesc asta și la cliente, am un aparat care încălzește și răcește, da, și când aplicăm acele creme cu peptide, cu anti-aging, da, eu o folosesc. E simplu de folosit. Acum sunt și pe EMAG, eu l-am sincer de la Zygarde. Da, este un aparat care ajută la masaj, da? Încălzește până la 45 de grade, da? Și prin masajul acesta intră foarte mult produs. Asta înseamnă că vreo 24 de ore, da? Produsul acela rămâne în tele, da? Asta pentru a avea un efect mult mai sănătos și a ridica un pic mușchiul. După care, după ce încălzește la cei 45 de grade, răcește la 5. Asta înseamnă că încapsulează foarte bine produsul pe care l-am folosit, da? Pe care l-am aplicat. După care aplicăm rutina aceasta de make-up. Durează 7 minute, ceva de genul, masajul. E într-adevăr mai mult decât 3, cum am arătat eu. Dar, bineînțeles, cum spuneați, de la o vârstă e necesar să avem mai multă atenție, cum de altfel și pe corp. Este aceeași poveste, da? Trebuie să ne hidratăm mai bine, să facem mai mult sport, să facem cu greutăți pentru a ne tonifia, da? După ce folosim un aparat sau dacă nu folosim aparat, dar nu este necesar, este nevoie de mai mult masaj, da? Și dacă puteți să faceți și acel yoga face, eu vi-l recomand. Da, pot să vă las, da? Pot să vă las și detalii despre aparat. Um, ca și ustensile de make-up ar trebui să fie ori cremoase, da? Ori să avem un fard de obraz cremos, da? Pe care îl aplicăm cu o pensulă sau cu un burețel, da? Ori să fie mai mate și lumina o aplicăm, v-am spus, doar unde vrem să deschidem unghiul, și anume sub sprânceană, interiorul colțul intern al ochiului și poate când facem un pic de contouring pentru a evidenția zone, da? Pentru evidențiere aplicăm lumină, pentru estompare aplicăm culoare închisă. Și pentru a corecta forma ochiului, eu am o trusă pe care o ador, că este perfectă pentru orice eveniment, da? Și nu este nici scumpă. Da, are și sidefuri, are și culori mate, toate acestea sunt mate. Da? Recomand multe marouri, un roze pudrat, somon, da? Pentru a corecta și putem foarte ușor să corectăm forma ochiului, tot așa cum spuneam, pe linia plăpei inferioare, da? Urcăm puțin în sus, spre colțul sprâncenei. Cantitatea cea mai mare și cea mai închisă de culoare o aplicăm cât mai aproape de gene, da? În colțul extern al ochiului și urcăm și estompăm ușor către tâmplă. Da, foarte ușor cu marginea pensulei. Nu este necesar să aveți aceeași pensulă. Putem foarte bine să facem asta și cu o pensulă de păr, da? Eu am folosit un maro destul de natural și mai exact pe acesta de aici. Nu știu cât se vede, dar în funcție și de cum vreți să aveți, puteți să folosim și pe acesta și pe acesta. Acesta e puțin mai cărămiziu. Da, aplicăm cantitate mai mare pe colțul intern și disipăm către sprânceană. Și dacă pleoapa e căzută, da, putem să aplicăm inclusiv aici pentru a uniformiza, să pară că pleoapa este mai mare, avem nevoie de aceeași culoare
și în partea de arcadă, da? Puțin. Da? Și se vede deja cum am ridicat. Da? E ok și la voi se vede la fel? Folosit culori mate și mergeți la o petrecere și ați folosit culori mate pentru corecție. Putem aici, pe interior, să folosim glitter, da? La orice vârstă, da? Inclusiv în colțul intern. Dar nu pe toată pleoapa, da? Deci unde sunt riduri și în general, da, pe laba gâștei sau cum le numim noi, da, spre exterior folosim culori mate, inclusiv fard sau cremos, dar să nu aibă SIDEF, da, să nu aibă lumină. Tot ce are lumină scoate în evidență, da, tot ce este sidefat, glitter, da, atrage atenția și ce este închis mat estompează. Da, cu asta, măcar asta se ține minte.